Idila lui Răzvan. Foaie verde ca de vis, noi iubim cei interzis. Malala, așa o cheamă pe copila care a câștigat premiul Nobel pentru pace, cel mai tânăr câștigător al acestui premiu. Care este povestea ei pe foarte scurt? Simplu, a fost împușcată pentru că a spus că vrea să învețe, într-o țară nebună în care învățământul a fost interzis. Felicitări, copil drag, îți spunem noi, cei care nu știm să apreciem șansele ce ne sunt date. Și mă gândesc că poate asta este soluția ieșirii noastre din adormire. O lege care să interzică firescul, pentru că ce e interzis devine de multe ori dezirabil. Astfel, în învățământ, absențele să fie obligatorii. Pentru prezența 100% să fie scăzută nota la purtare, să fie obligatoriu copiatul. Camerele de la BAC să-i urmărească pe toți cei ce nu copiază pentru o pedepsire ulterioară. Abia aștept să văd ce metode de mimat copiatul vor apărea brusc. Gramatica să fie interzisă, să fie introdus scrisul obligatoriu cu capa în loc de C, să fie interzis cititul până la nivelul cărților de colorat. În sistemul sanitar să fie obligatorie șpaga. Cine nu cadorisește, nu este îngrijit. De fapt, această metodă este implementată de ceva ani și dă roade. Să fie interzisă empatia. Doctorii, asistentele și infirmierele care manifestă dragoste față de pacienți să fie judecați de colegiul medicilor. Nu mă refer la dragostea fizică. Aia să fie permisă, eventual, în loc de șpagă. La serviciu, oricare ar fi acesta, intrările în incintă să fie deschise la o oră după începerea programului și să se închidă cu jumătate de oră înainte de final. Să se instituie o comisie de muncă pentru anchetarea tuturor celor ce fac ore suplimentare. Accesul pe stadioane să fie permis doar dacă solicitantul deține semințe, bâte și petarde. Cei care nu sunt pregătiți să stea acasă, la televizor. Opțional să se dea un test de înjurături la intrarea în stadion. Să fie interzise coșurile de gunoi pe stradă. Cetățenii să fie urmăriți de către gardieni publici care să se asigure că fiecare aruncă cel puțin o hârtie mototolită în mijlocul drumului. Pe zi, altfel pușcăparia vă mănâncă capa. Idila lui Răzvan.